Travis Scott și Marian Cleante sunt doi prieteni foarte buni, însă Travis are un vis imposibil, să cânte. Iar Marian Cleante va face orice pentru a-l ajuta, sau nu? Studio. Ce studio, mă, că nu fac videochat? Bă, studio de muzică, mă, nu de Chiar crezi că e ok? Îi place mult de mine? Bă, el așa a zis, te mint, să moară soacră mea. Nu-mi place eu deloc de el. Hai mă, bursul piticul al meu, mă, să-l ardem de bani. Știu că cântă prost rău de tot. Auzi, mă? Tatu nu prea semeni cu bursul piticul al meu. Da, mă, vărule, dar știi că nu corespund pozele, cum e pe public și pare așa, adică dacă vrei, îți arăt tatuajul. Marian Cleante și Travis Scott, ce faci, mă, nebunul meu? Ce naiba? Cu toate că Travis nu are calități vocale, el încearcă. Aș muri pentru copiii mei. Fii atent, hai să continuăm mâine, că s-o puțin rău de tot. Dar între cei doi intervine ceva și situația o ia razna. Așa face mereu, bă, bursul piticul, bă. Mă arde într-una, mă. Nu mă știi, mă, frate, că am studio, am tot. Cum te cheamă pe tine, mă, cum îți zice ție? Mariano sunt eu. Văd un viitor măreț. Cred că ai face o carieră minunată la Horma. L-am luat la mișto? Nu, de ce? Băi, stai, mă! Stai, mă! Ia uite pe Mirabela de urmă. Adevărat? Toate astea în episodul de azi din Lecții de stradă. Travis Scott trăiește în București, are 38 de ani, iar visul lui încă din copilărie este să ajungă un cântăreț de succes. Doamne, când o să crezi mare, să ajung și eu un cântăreț faimos. Bine, că oricum fac nenorocire cu ora asta, dar totuși. Ai 38 de ani, du-te la muncă și lasă prostiile. Ce faci? Ce naiba, tricotam. Bă, n-ai lăsat prostiile astea ale tale nici acum cu visurile de cântărez, mă? Zi-mă, ce ai făcut? Trebuie să ne vedem. Ok, fac baie și bine. Ai mințit. La urcarea lui pe culmile succesului va participa și bunul său prieten Marian Cleante. Sau Bă, în nu? primul rând, zi-mi dacă îți place ce ți-am cumpărat, ce ți-am comandat aici. Că eu nu mă uit la bani, mă, când e vorba de tine. Când e vorba de tine, eu nu mă uit. Am cumpărat o meniu. Ești nebun? Bă, mi-ai luat apă cu un corn. Nu are, mă, nimic, că sunt bune și alea. În fine, bă, eu știu visul tău că tu vrei să ajungi mare rău de tot, da? Stăteam aseară pe Mercador și l-am găsit pe un băiat cu studio. Ce studio, mă, că nu fac videochat? Bă, studio de muzică, mă, nu de... Da. Ai înțeles? Da. Are un studio de muzică. Și acum am zis să te duc la el, ai înțeles? Ca să vedem ce potențial ai într-adevăr, dacă tu chiar crezi în visul tău, eu vreau să te ajut pentru că suntem prieteni, ai înțeles? Și am vorbit cu el, l-am sunat și a zis, i-am arătat o filmare cu tine și a zis că îi place mult rău de tot de tine. Bă, eu sunt cu fetele mai mult, mă, cu... Nu, bă, ca și așa cu vocea, ai înțeles? ok. Chiar crezi că e ok? Îi place mult de mine? Bă, el așa a zis, te mint, eu nu te mint niciodată, să moară soacră mea. Nu-mi place eu deloc de el. Hai mă, bursul piticul al meu, mă, să-l ardem de bani. Știu că cântă prost rău de tot. Hai să-l ardem de bani, mă, să ne facem treaba cu el, mă. Cinstit, ce să aici, Nu te mint. da. Ce n-ai, mă? Nu te mint. E bine, mă, nu are problema aia. E bine, mă, era schițan. Auzi, mă? Tatu nu prea semeni cu bursul piticul al meu. Da, mă, vărule, dar știi că nu corespund pozele, cum e pe public și pare așa, adică dacă vrei, îți arăt tatuajul. Dar eu sunt bursul piticul, nu se cunoaște după gură, după asta. Okay. Poți să cânti ceva? Da, cum să nu, pot să cânta. Recunosc că mi-e dor de ea, recunosc că ea e viața mea. E clar, gata, da, tu ești, gata. Iartă-mă. Am zis că nu ești tu, că na. Mă tragi de pardisiu, vrei să mă iei tu de cucurigul să-mi lei? Iartă. Ce-i drept, nu sunt bursul piticul, că nu am eu fața lui ăla, că zici că e pitbull bursul piticul. Dar mi-ai zis oamenii ăștia că vezi, domne, nu are cum să-l aducă că așa și bă, poți să vii tu? Și am zis, da, bă, frate, hai că vin eu, da? Și eu aveam treabă, dar poate mă cinstesc băieții ăștia cu ceva, că am văzut că a făcut tarea pe interneturi, pe... N-am treabă, știi? Între timp, Marian Cleante face totul pentru visul lui Travis și îi va oferi ajutorul să ajungă unde și-a propus, chiar dacă Travis cântă ca o cizmă. Marian Cleante și Travis Scott, ce faci, mă, nebunul meu? Ce naiba? Fii atent, am auzit foarte mult El e noul star. Noul next star? Noul star al României, el e. Ca să știi. Eu nu ți-aduc fraieri. Perfect, pentru că am ceva bun pentru el. Vino ca. Ia asta, jumătate de euro curat aici, da? Vino ca Marian Cleante. Hai bursucul meu. Hai să-ți fac întara, iar bursucul meu.
Mă, Travis Scott, mi-a povestit Marian Cliante foarte multe despre tine și în timpul ăsta, cât am vorbit cu el pe WhatsApp, pe cameră, pe mes, am făcut o piesă și cred că ți se potrivește ție, dar vreau să o transform. M-am uitat și eu la Transformers. Da? Vreau Da. să-i pui câteva cuvinte de copii. Da. Haideți să-ți arăt despre ce e vorba, după care ne punem să tragem, da? Perfect. E acum de dragoste, dar vreau să-i pui cuvinte de copii, pentru că sunt sigur că o să spargi țara Ungariei încă o dată. Am înțeles. Ești Perfect. pregătit? Sunt pregătit. Hai. Când intră melodia, intri și tu cu cuvintele alea, da? Da, da, da. Ce cuvinte? Aș muri pentru Bravo. copiii mei. Hai. Aș muri pentru copiii mei. Fii atent. Hai să continuăm mâine, că s-o puțin rău de tot. Și nu mai am cuvinte ca să-ți mai dau. Mi Dar se pare corect. am încredere în piesa asta că o să facă mare vâlvă în Uruguay. Tot ce e posibil, tot ce e posibil. Sunt valuri, am auzit că sunt valuri. Da, haide, Da. du-te unde ai treabă, da? Vorbim. Ia zi, bursucul meu. Cum e băiatul? Mă, mie îmi place rău de tot de el, îmi place rău, nu? mult rău de tot. cum rău de tot, mă? Eu zic că o să facem treabă cu el. Mâine ce faci? Sunt liber. Și poi mâine? La fel. Pe 32? Bravo. Depinde, se împarte la 4. Haide să mergem și venim mâine la el. Că e băiat serios, mă, nu ne arde, mă. Haide. Niciodată nu, la mine, păi cum am făcut o grămadă Nu știu, mare. cu bursul piticul care cânta, imagini între prin mintea mea, haide. Da, Haide da. să mergem, haide. Auzi, dar mai stai puțin acolo, că mă vorbesc ceva cu el. Ai înțeles? Că el ne-am pus. Băi, bursul, dăm banii care trebuia să-i dăm să iartă, să iartă. Mă, stai puțin, că nu cred, nici nu cred că are bani, ești nebun la cap, tu te Păi nu uiți ți-a la dat, el. mă, băi, mă, era mișto, mă. Care mă, bă, mă, că nu mi-a dat nimic, mă. Românul că ți-a dat bani. Nu mi-a dat, mă, n-are niciun ban, mă, i-am dat eu, mi-era milă. Am vândut bul de excavator cu 18.000. Mă, i-am dat eu bani, mă. Auzi, mă, bul de excavator de 45.000 pe 18.000. Cine? Ce face ăsta? Hai, mă, că am treabă, haide. Haide, vorbim. Stați un pic, a uitat producția să dea drumul la variere la om. Nu o să-l ajut nici o secundă pe Travis Scott, să vede după el că nu are un Dumnezeu. Mi-a ce Marian Cliante, nu mai bocci la ușa mea. Bă, nu i-ai dat banii lui Bursu Piticu, cum am vorbit? Ba da. Bă, știam, bă, că mă arde ăsta, bă, așa face mereu, bă, Bursu Piticu, bă. Mă arde într-una, mă. Mă. Ce facem Nu mai, acum? mă, eu nu, mâine nu mai mergem la asta, ca să știi. Am înțeles. Nu mai mergem, mă, la asta. Păi ce e asta, mă? Oh, cine a făcut 16 să n-apuce Paștele? Sau era Am și eu un invers? chez. Oh, cine a făcut Paștele să n-apuce 16 Nu mai știu cum era, mă. Era ceva de genul. Hai, mă, să ne luăm mașina și să plecăm, mă, că nu mi-arde de Bursu Piticu, mă. Cinstit, cinstit. Băi, noi doi facem treabă împreună, Travis Scott. Ai înțeles? Adevăr. Haide, mă, să ne facem treaba. Americanește. Corect. Hai. Bă, mașina e în partea asta. Până la urmă i-a mars pe amândoi. Ce, 35 de lei în zilele noastre nu mai sunt bani? Ăsta e Uber-ul, mă? Haide să mergem. Salut, pe Uber? Oh. Mă, franceză? Je ne sais pas la crembus? Aujourd'hui... bine, vărul, hai. Piept de poulet? Da, colegă, da. Eu de-aia am luat acum 2 lături, poate îi cardez și eu în stil american așa. Hai că vorbim, te pup jos, cum îți place. Până ne-ai făcut lături? Da, sunteți români? Nu, frieță, nu. Ce era, mă, maghiari? Eu cream că sunteți americani, mă. Francez ceva. Român, jet Deci n-ai zis de noi. Nu, ziceam de Mariah Carey. O știi? Gata, mă, gata, da, Chiri, mă, așa zi, mă. da. Face salam, aia de la cu ea, nu? Da, Da. ea e. Vecina, Bravo, da. Văd că te pricep la muzică, așa. Da, tu mă știi pe mine, mă? Să te știu pe tine, îmi pare așa puțin cunoscut. Nu mă știi, mă, frate, că am studio, am tot. Cum te cheamă pe tine, mă, cum mă zici ție? Mariano sunt eu, mă. Mariano de cântă aia, doi străini, ce se iubesc aia? Nu, aia trăiesc cu Iez. Credeam că ești Mariano ăla de cu voce. Nu. Nu ești ăla, nu? Să Vorbim. puțin cu el. De unde veniți, mă? Să nu spuneți, de la Bursu Piticu? Ba da, ba da. Mă, eu am fost. Cred că ne-a ars pe bune, mă. Pe ăla varde, mă, nebunilor. Păi Că și ce să știu. facem? Că uite, l-am aici pe Travis Scott. Unde? Ele? El e Travis Scott. Dar nu-i lumina bună, ia. Da, Tu nenicule, ești, e mă, Travis Scott. bă! Acum te-am Și am recunoscut, tras ceva la Bursul Piticul la Așa. studio. Și cred că ne-a ars americanește. Bă, că... Da. Bă, da, v-am zis, băi, stai mă, vă duc eu undeva, unde e studio bun și tot am eu pe Ai cineva. tu studio? Dar cum Ai. să nu? Eu bun, bun. Bun și mai peste unde trăgea și Peste alu 50 Cent. Bursuc, Peste. Yo, the shit is on another level right now. Ce zici? Ce asta? The shit is on another level right now. Ok? Nu știu. Ia dă-te pe engleză, pe română, pe română. Ca ChatGPT-ul 2 are. Ah, da.
Auzi? Mă, băi, E alt nivel acum. vezi cu degetele aia să nu scoți ochii. Stăm 2 jumătate de oră în mașină, nu plecăm și noi de pe loc? Păi trebuie să vă dați jos să împingeți puțin să ia curent. Ok. Prezic că o să fac treaba cu ăștia doi. Oricum voiam să fac doar 8-9 ani pe Uber și pe aia mă duceam în Massachusetts după Nicră 2. Bă, da, să nu. Oprim și noi 5 minute, vreți ceva de la benzinărie? Ia-mi și mie, dacă poți, dacă are jumătate de miel, ia vezi. Să văd dacă e deschis. Și la mine ia-mi un furtun de la pentru chiuvetă. Bine, hai. Bă, Travis Scott. Eu mă cliente. Păi știu că ești tu. Sau, ai de alea de american, mă. Bă, ceva e putred, mă, cu Mariano ăsta, mă. E ceva putred în Norvegia, mă. Și eu credeam că Rorana Dadei s-a infectat. Nu știu, bă, e La ceva... degete, cred că miroase. Are un interes. Are un interes. N-ai văzut că ne-a luat cu franceză la început când vorbea cu noi? Are un interes Cred că ceva a stat prin ascuns. Grecia mult, mă, de aia. Asta prin Grecia, bă, Da. Da. Are un interes ceva la mijloc, e 100%. Ceva nu miroase bine, e de la tine? Garantat. Nu, de data asta nu. Nu e de la tine, nu? Ți-am zis, mă, cu la picior care... Dacă nu mi-aduce jumătate de miel, eu plec, mă, de la filmările astea. Că și așa mă zăpăcește de cap și el și băiatul ăsta de ne filmează cu cameră. Nici pe ăsta nu-l halesc, adevărat. Eu nu sufăr. Da. Chiar dacă celor doi inițial le-a surâs ideea, ajungând la fața locului au început să aibă și mai mari dubii în privința lui Mariano. Haideți vă să vă arăt aici studio, bă. Nu cum e la... Ăștia. Ce ziceți, Ai mă? probleme cu ușa sau ce? Da, de la mascați. Da, unde e studioul? Cum, mă, unde au tras toți aici autii? Ce e aici? Studio. Cine a tras aici? Nelu Ploieșteanu și toți, și formația. Încă miroase Anelu Ploieșteanu pe aici. Păi n-am deschis geamul. De când a tras el, nu? Da. Ce părere ai? Arată mai bine ca la Bursuc Piticu. Vrei să te mint? Vrei să te mint, Travis Scott-ul meu. Arată mai bine ca la Bursuc Piticu. Cum să nu, mă, dar cum să nu, mă, ia uite aici. Hai să fii să vedem. Ești pregătit? Sunt pregătit. Ți-ai încălzit Ochiul? din gât? Și ochiul, dar ești ok, da? Ha. Dăm drumul? Haide, bă. Haide, mă, să vă arăt studioul. Avem loc nostru aici? Aveți, dar cum să nu? Da, cum? Hai. Fă-ți talentul, Davide. Bă, da, auzi? Dar nu e prea mult loc aici? Nu ți se pare că e prea mult loc? Nu, e de ajuns. Da? Da, da, pentru toți Dar trei. cum a intrat Nelu Ploieșteanu aici? Cum a intrat Nelu Ploieșteanu aici? Cu greu. Crezi și eu. Fă talentul, David. Lele tale, picioarele tale. Continuă. Lele tale, picioarele tale. Văd un viitor măreț. Cred că ai face o carieră minunată la Horma. Mă luați la mișto? Nu, de ce? Băi, stai, mă! băi, Stai, mă, uite-mă, l-ai supărat pe ăsta, mă. Băi, ai supărat pe Travis Scott, mă. Băi, trebuie scoate. Băi, Travis Scott-ul meu. Ia aici, mă, afară, mă, după Travis Scott, mă. Cât să le mai și suport caterințile, miștourile și lipsa de încredere. O să am o carieră bună și solo, fără ei și o să le pară rău. O să vadă că o să regrete vorbele astea. Bă, nu înțeleg de ce se supără. E vina mea că cântă mai bine până și Cristi Pusta era de la Gaz Metan decât el? S-a supărat Anapoda. Chiar nu înțeleg. Bă, nu înțeleg de ce a plecat. Mie chiar îmi plăcea de el. Avea voce și viitor. În câțiva ani putea să ia și pe Moroilo. Abandonat de toată lumea în care avea încredere, Travis al nostru nu se dă bătut și încă are o speranță că va fi rege șaman. De ce îmi faci amare zilele? Pe tine să n-am încredere în mine. Dar lasă-mă că eu sunt Travis Scott. O să reușesc și singur. O să mă pun să studiez. Da. Cu foarte multă muncă și lecții de canto, vocea lui Travis începe să nu mai sune atât de evident a berbec schingiuit. Să mă feresc de gardă, nu mai vreau. Bă, parcă e altceva. De la zi la zi se schimbă treaba. Da? Lele tale, tălpile tale, tălpile tale. Mariano și Marian Cleante, împrietenindu-se foarte repede, au început să-i facă sfatul lui Travis că nu va avea succes, până când... Bă, tu ai văzut că s-a făcut alea la Lidl, la ripioarele alea de erau galben vopsite? Ce naiba, mă? Păi nu, eu le iau de la Flanco. Haide, mă, de la Flanco? Da. La ripioare de la Flanco, Da, bravo, dăm bună. comandă. Diseară, Ia, da, la ce- Teatrul de Vară, mare, concert mare,
Benone Sinulescu, Petrică Mățu Stoian, Maria Cârneci, Mihai Bendeac, Mirabela Dauer și invitatul special Travis Scott. Travis Scott al nostru, mă? Ăsta al nostru, mă, tovarășul Bă, ăsta al nostru să cânte pe scenă cu Benone Sinulescu și cu Cum a ăștia? ajuns, mă, ăla acolo? Cu Bendeac, mă? Și cu Bendeac. Nu se poate, mă. Trebuie să mergem și noi acolo, mă. Trebuie neapărat că E prietenul nostru, da, până la urmă. tovarășul nostru. Bă, eu îl iubeam de la început. Și eu din Eu muream de el, mă. din prima Eu știam ziceam că are ce ziceam, mă? talent și ți-am Eu zis. știi cum îi ziceam? Trevi. Și Trevi scot- al meu. Și cine îl scotea? Ha? Cine scos? Nu, care m-a scos. I-a rămas. Să mergem și noi, mă, acolo. Trebuie, eu neapărat. Ne punem la Cred drum. că se bucură. Ce ai, mă, mare de noi? Eu știi cum sunt cu el, nu? Nu. Aolu. Unul peste Haide altul? după el, mă. Haide după el. Merge. Cei doi, mergând cu inima deschisă către concertul lui Travis, nu aveau habar ce urma să se întâmple de fapt. Bă, ce naiba, mă, nu aici zicea la radio că e? Nu e nimeni, nu de toată lumea. Unde e, mă, Bendeac? Unde? Unde e Mirabela Daur? Unde e Benone Sinulescu? Nu știu. Ce naiba, mă? Poate am ajuns noi prea devreme. Ceva nu miroase bine aici. Și cred că de la mine. Sau am călcat eu? Nu e, bă. Nu, ceva ciudat. E ceva ciudat, 100% ceva se întâmplă. Eu zic să plecăm de aici. Zici? Se întâmplă ceva, ascultă-mă. Intuiția mea Unde? și îmi spune și în cască că se întâmplă ceva. Oh. Mă, hai să plecăm de aici. Păi și mai avem bani să ne întoarcem? O luăm pe jos. Ok, ajungem imediat la Vitan. Aolo! Băi, ia că... Băi, Travis Scott. Unde? Ce faceți, mă? Credeți că a scăpat de mine? Ia uite că am venit cu oamenii mei. Situația a luat o întorsătură neașteptată, iar Travis cu oamenii lui le-au întins o cursă și i-au răpit. Oricum sunteți proști, mă, știți de ce? De ce? Că era piratat, hăcuit ce ați auzit voi la radio. Ne-ai hăcuit radio-ul, mă? Da. Când plecăm de aici poți să îmi hăcuiești să-mi pui și mie aia salam. Stai, mă, că nu mai sunt eu Travis Scott ăla de care vă băteați voi joc. Voi mi-ați furat visul și eu acum îmi pot doar jeli. Ce, mă? Scuze, sunt fan Marușca. Îi place de Manușca, la mine. Păi și ce, mă? Tu acum ai șmecher cum ar veni, hă? Da. băi. Auzi, mă, dacă ești o șmecher. Ia uite pe Mirabela Daur, mă. Adevărat? Vino încoace, mă. Vino încoace, mă, hai. Haide, mă, zi unchiul. Mătușii meu. Zi unchiul, mă. Unchiul. Zi unchiul. Gata, unchiul. Jos aici, mă. Jos aici, mă. Ia zi, mă. Ia leagă-l, mă. Leagă-l, mă. Băi, ia zi, mă. Tu crezi că poți să scapi de noi, mă? Zi, mă, zi. Băi, Travis Scott. Eu sunt Marian Cleante. Și ăsta e Mariano, mă. Tu credeai că poți să scapi de noi așa, mă? Ia uite, băi. Ia vezi. Nu știu să te le rupte, mă. Băi, nu, mă. Eu credeam că e acum metru. Nu e, mă. Nu Eu sunteți sunt de la apă sau gaze? Băi, sunt monitorizat 24/7, mă. Eu sunt din Mai. De la mai, din mai. Nu e Am fost și acum. unul numai, mă. Băi, Băi, ascultă-mă ce zic. Afară sunt 5.000 de polițiști, 5-6.000 de polițiști. Chiar 5. 5-6.000 de polițiști, mă. 6.000, da. Nu o să scap cu viață de aici. Băi, auzi, mă, O să-mi Octav. fuzi pușcăria. Ai vrut să ne legi? Pe nu, Cariera ta muzicală uite acolo. este la minor, cred că e cariera ta muzicală. Adevărat? Credeai? Nu e, băi. Băi, la Unde? Hornbach. La Rahova. Acolo. Haide, mă, ridică-te. Mă, gata, și acum Băi, Și iată cum în doar câteva clipe o carieră care se anunța foarte promițătoare în Singapore este distrusă din cauza unor decizii luate la nervi. Trădat, nesusținut și abandonat de cei dragi, în cele din urmă Travis a clacat și se pare că în loc de o carieră în muzică, va face o carieră la Rahova. Sunt în închisoare până să mă aresteze. Mult timp le-a luat. Până la urmă, dacă n-am ajuns cântăreț, am ajuns pușcăriaș. Tot e bine. prietenul, într-o singură secundă îți poate deveni dușman. Până la urmă e vina mea, pentru că i-am dat speranțe și el e mare bocciu. Nu știe o horă, nu știe nimic. Dacă m-a ascultat pe mine de la început și ajungea la Hornbach, n-a vrut. A vrut închisoare. Iar noi, dacă am învățat ceva episodul ăsta, este faptul că Adelina Pestrițu semăna rău cu Nicușor Gioconda.
Ne revedem data viitoare cu un nou episod din Lecții de stradă. E prea tare și nu pot nimic. Nu, nici nu simt vocea măcar. Păi dar normal că e închis. Nu mai deschis astea, doar cântă. Păi, Hai că am dat astea mai ușor. Da. Și când vorbește tu mai tare, gen, da? E microfonul. ok, E cu părbăr? puțin. Întoarce și tu pe partea cealaltă. Da. Păi lasă că e mai bine. Și mie microfonul, că mi-a dat microfonul, te rog. Bă, ce aberație, vezi că o să fie bun și ăsta să O, să fie. nu? Mă scuzați, Sănătate. domnul e de la... Lasă, nu, că cine știe dracu ce e pe ăla. Deschideți și voi geamul, că vine să ne video.